orașului Voluntari, prin Direcția Educație Cultural-Sportivă și Identitate Comunitară, a organizat în perioada 15 august-30 septembrie anul acesta a doua ediție a Simpozionului Internațional de Sculptură Voluntari. Prima ediție a Simpozionului Internațional de Sculptură a avut loc în anul 2021 și s-a desfășurat în curtea Catedralei Ortodoxe Sfânta Cuvioasă Parascheva din orașul Voluntari. În această a doua ediție a simpozionului de sculptură participă 7 artiști consacrați cu experiență în realizarea de sculptură monumentală din România, Republica Moldova și Italia. Ei realizează 7 sculpturi monumentale care, la fel ca și în prima ediție, au o tematică creștină. Sunt Nicolae Popa și particip împreună cu colegii la cel de-al doilea simpozion de sculptură care a fost organizat în Voluntari. Anul acesta, de fapt și anul trecut, nu știu dacă pot să spun că au fost provocări, pentru că cu toate că fiecare lucrare pentru un artist este o provocare, s-au așezat în firea lucrurilor. Noi ca artiști avem teme pe care ni le propunem de-a lungul vieții, la unele poposim mai mult, altele mai puțin. Ne-am pliat cu bucurie pe ideea autorităților de a realiza lucrări care să se înscrie cumva într-un context, să-i spunem, de morală creștină. Referitor la compoziția pe care am abordat-o anul acesta, este o compoziție pe care o am în vedere de mai mulți ani. Am realizat-o în mai multe forme. Se numește Primirea Cuvântului, dar care în extensie are rădăcini, într-adevăr, în morala creștină, pentru că, într-un final, este vorba despre iubire. La început a fost cuvântul, înseamnă căldură, înseamnă relație interumană, înseamnă, de fapt, a-ți pune sufletul pe masă în fața aproapelui tău. Asta am vrut eu să reprezint în compoziția pe care am realizat-o anul acesta. Chiar dacă, din punct de vedere sculptural, formele sunt mișcate, însă ele au un suport. Toate elementele sunt realizate pentru a susține compoziția, pentru a susține ideea. Este, de fapt, un papirus care trăiește, primește viață, primește cuvântul, primește însemnările care ne-au fost lăsate și această viață îl face să se miște. Devine și el viață prin ceea ce i s-a dat. Aici mă refer la primirea cuvântului. La fel cum atunci când ne atingem unii pe alții cu câte un zâmbet, cu câte o vorbă bună, ceva în interiorul nostru se întâmplă. Lucrarea de anul acesta doresc să o dedic soției mele. Cu mare bucurie doresc să o dedic soției mele. Laurențiu Mogoșanu, unul dintre cei mai apreciați sculptori contemporani, atât în țară cât și peste hotare, cu numeroase premii și burse internaționale, participă la acest simpozion de sculptură cu lucrarea Înger de Lumină. Sunt Laurențiu Mogoșanu, membru al Uniunii Artiștilor Plastici, filiala de sculptură din București, și mă aflu la această a doua ediție a simpozionului din Voluntari, împreună cu alți colegi din brazla noastră. Și ne-am bucurat aici de o ședere productivă și am realizat o serie de 7 lucrări în acest simpozion. Titlul lucrării este Înger de Lumină. La naștere primim un înger care ne protejează și ne îndrumă pașii în viață. Așa și localitățile au un înger. Și am fost cu gândul să realizez această compoziție
pentru această localitate acești îngeri păzitori care vor fi montați la răscruce de drumuri, asemeni troițelor din vechime. Mă numesc Vladlen Babcinețchi, sunt artist plastic din Iași și mă bucur să fiu prezent la cea de-a doua ediție a Simpozionului Internațional de Sculptură Voluntari, în cadrul căruia am realizat sculptura Treime, o compoziție realizată din trei figuri, trei îngeri, care tind să pătrundă în lumea noastră materială. În același timp, figurile protejează un miez care consider eu este geneza Universului. Lucrarea este realizată din marmură, are o înălțime de peste 3 metri și continuă estetica pe care o propun în ultimii ani. Și anume mă refer la această formă de stilizare, de reprezentare a figurii compuse din mai multe învelișuri. Lucrarea poartă titlul Clepsidra vieții și în subtitlu Între cer și pământ, numai Dumnezeu era cuvânt. Am folosit simbolul clepsidrei ca obiect care sugerează și trimite la măsurarea timpului, dar în același timp am combinat acest obiect simbol cu simbolul crucii care se află în centru, crucea omniprezentă, descrisă în spațiu în toate cele patru direcții ale spațiului, practic conține problematica de esență a vieții, viața înțeleasă ca un element dinamic, care sigur știm cu toții este legată de timp și spațiu, timpul și spațiul vieții terestre, dar semnificația este de factură creștină, creștin-ortodoxă, spun eu și spunem noi, dat fiind faptul că elementul de bază central este semnul crucii, este semnul simbol al creștinilor, al creștinismului, un semn al victoriei vieții asupra morții prin sacrificiul cristic și aceasta este și conținutul și semnificația lucrării. Între cer și pământ, numai Dumnezeu era cuvânt, de la pământ către cer, trecerea se face prin cruce, prin jertfă, ca ulterior, sigur, să bucurăm de victoria vieții asupra morții. Crucea o văd și ca o jertfă, dar în același timp și ca o cale, ca un drum, ca o scară către cer, care, dacă este bine utilizată și folosită, cu siguranță va duce la victorie. Printre cei prezenți la acest simpozion, la această tabără de sculptură, se află și Dumitru Verdianu, un sculptor consacrat ce trăiește acum la Viena, născut în Republica Moldova. Mă numesc Dumitru Verdianu, originar din Republica Moldova. Am făcut studii la Chișinău, colegiu și apoi Academia de Arte Plastice la Sankt Petersburg. Mai târziu, când am trecut cu traiul la Viena, am făcut și o Academie la Viena cu un mare maestru în arte, Michelangelo Pistoletto. De mai mult de 30 de ani trăiesc la Viena. Am atelier la Sankt Petersburg, l-am mai păstrat încă și merg și foarte des la Chișinău, așa că fac un cerc așa, Petersburg, Moldova, Viena, trecând tot timpul, sigur, prin România, țara care îmi place mult. Mă bucur că am fost invitat la această tabără cu un generic ortodox, religios și eu am venit cu compoziția Întoarce la fiul rătăcitor. E o compoziție la care lucrez de mai mult timp. Am și sculpturi în muzee. În genericul ăsta
Am și o sculptură în orașul meu natal, Ungheni, în Austria am o variantă a acestui fiu rătăcitor. Și mi-am dorit să am și un fiu rătăcitor, o întoarcere a fiului rătăcitor. După acest proiect din voluntari, chiar în octombrie 15-16 am ușile deschise a atelierului și a curții, a grădinei de sculpturi, că avem o curte, o grădină cu unde e plină cu sculpturi și în fiecare an se face în octombrie o zi a ușilor deschise, chiar două, chiar la Viena, chiar două zile. Așa că vine foarte multă lume, eu îi aștept cu drag în tot anul. Eu ca artist pot trăi din sculptură, multe muzee, cumpăr lucrările și am și în colecție privată. E o profesie, toată viața mea am trăit din ea și cu plăcere o continuu. Mă numesc Dumitru Ion Șerban, am făcut liceul Tonița în București. După ce am urmat Grigorescu, pe vremea mea s-a schimbat numele în Academia de Arte. În 1994, câți ani, am plecat în Italia, unde m-am stabilit la Udine, un loc foarte frumos și cu oameni deosebiți. Pentru mine, faptul că sunt aici e un privilegiu. Primăria din voluntari m-au invitat. Am prezentat proiectul și a fost într-adevăr un privilegiu și o șansă să lucrez o piatră așa de frumoasă, că e piatra din țara în care m-am născut. Titlul lucrării e Jertfa nașterii. Aveam în gând fragilitatea umană prin naștere și prin moarte, urmând pasajul cel mai frumos care mi se pare mie în Biblie, că l-au întrebat pe Ion Botezătorul: tu ești Mântuitorul? Și el a zis: nu, el era înaintea mea, e după mine și eu nu sunt demn să-i leg sandalele. În momentul acela mi-am dat seama că fragilitatea noastră e timpul între naștere și moarte. Și am încercat, având în minte conceptul acesta, să realizez o lucrare care reprezintă și nașterea, dar în același timp și sacrificiul. Ca restaurator sau și ca sculptor, că sunt împreună, sunt legate. Am făcut 12 statui pe o catedrală la vreo 20 de kilometri de Udine. Au ieșit foarte bine, pentru că sistemul de bele arte, că nu se pun de acord cu nimic, dar în situația aia au fost toți de acord, s-au și mirat că au mers toate lucrurile bine. Și ca proiecte sunt participări la, ca proiecte de sculptor, la Simpoziul Internațional de Sculptură. De fapt, am făcut simpoziu în Egipt, în India. În India am făcut 5 tabere de sculptură, Teheran, Noua Zeelandă. Sunt Valentin Vârtosu, sunt născut în Slobozia Cremenea, Sorocii. Stăm în Chișinău cu familia de mai mult timp. Mă bucur că a fost ales această piesă pentru voluntari. Este a doua oară când vin aici în voluntari. E o ediție specială, fiindcă tema e una specială. Lucrez această temă de o perioadă de timp. E una din troițele, din ciclul de troițe, dedicat acest ciclu Sfinților Închisorilor. Lucrarea din anul ăsta e ceva special pentru mine. În primul rând, modul în care am adus-o până aici. Sper să reușesc să fac exact ceea ce mi-am pus în inimă și este un omagiu adus celor mai buni dintre noi, cei care au pătimit pentru Hristos, cei care și-au purtat bucuria pentru țara noastră, pentru neamul nostru, cu drag în suflet. Este un omagiu adus lor prin această lucrare. Coordonatorul Simpozionului Internațional de Sculptură Voluntari este sculptorul Nicolae Ovidiu Popa. Curatorul Simpozionului Internațional de Sculptură este criticul și istoricul de artă Luiza Barcan. Lucrările monumentale realizate în cadrul acestei tabere de sculptură vor decora sensurile giratorii din orașul Voluntari.